Trebuie să citești cartea asta înainte să devină interzisă și uite de ce. Cartea 1984 de George Orwell este o ficțiune scrisă prin 1949 despre un viitor distopic în care oamenii sunt controlați din orice punct de vedere. Imaginează-ți că ai trăi într-o lume în care nu ai voie să deții foaie și pix ca să nu poți scrie nimic, în care nu ai voie să vorbești despre anumite subiecte cu cei apropiați, fiindcă cineva te-ar putea părâ guvernului și, pe lângă toate acestea, ai avea în propria locuință un ecran mare care monitorizează orice mișcare și orice spui. Partea scary este faptul că guvernul implementează un nou concept care se numește Newspeak, adică un fel de limbaj nou care funcționează cam așa. Ceea ce susțin ei este faptul că nu are rost să avem o grămadă de cuvinte care descriu în mare cam același lucru. Adică în loc să spui că un lucru este bun, benefic, folositor, pur și simplu hai să înlăturăm cuvintele astea în plus și să spunem că un lucru este bun sau foarte bun sau foarte, foarte, foarte bun, în funcție de cât de bun este lucru. Deși pare ceva eficient, apare o problemă enormă, fiindcă în timp oamenii ajung să nu mai înțeleagă anumite concepte. Cuvintele care sunt interzise sunt înlăturate din orice dicționar și devine ilegal să le folosești. Partea și mai scary la un guvern care controlează cuvintele și dicționarele este faptul că devine doar o chestiune de timp până când aceștia au acces și pot modifica anumite cuvinte de o importanță maximă, precum egalitate, dreptate, libertate. Odată ce elimini dintr-o generație aceste cuvinte și crești generații întregi care n-au auzit de ele, de la putere nu vor mai trebui să-și bată capul cu oameni care cer aceste lucruri, deoarece folosim cuvintele pentru a conceptualiza idei și dacă nu avem cuvinte care să descrie anumite idei, nu avem cum să le exprimăm, deci nu avem cum să le gândim și nu avem cum să le cerem. Odată ce citești cartea asta, viața ta se va schimba și probabil te vei speria în momentul în care vei vedea anumite similarități între ceea ce se întâmplă în carte și lumea în care trăim. Așa că grăbește-te și citește până nu e prea târziu.